Bun găsit, frumoasele mele balanțe! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna iunie, valabilă, bineînțeles, pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în balanță. Începem cu primele 3 mesaje pentru voi. Să vedem ce mesaje mai există pentru balanțe. Primul mesaj. Libertate. Ia uite, ce frumos! Invidie, wow! Și decizie, foarte tare. Avem semnale aici, la capătul cărților. Da, mesaje foarte interesante, aș spune, pentru voi. Aici e ca și cum tu ai libertatea să alegi dacă să mai folosești aceste energii joase, să zicem, cum este invidia. Nu neapărat doar despre invidie vorbim despre energii scăzute sau joase, da? Tip invidie, nu știu, furie, ură, de ce nu, frustrare, sau tu ai libertatea să decizi dacă mai accepți în jurul tău persoane cu astfel de energii. Ok. Primești semnale peste tot. În calea ta ajung semnale pe toate căile. În calea vieții tale, mă refer, da? Nu neapărat că în fiecare zi, însă există momente specifice în viața voastră când semnalele sunt foarte evidente că ori tu folosești sau cazi în această energie joasă de invidie sau de ranchiună, nu știu, ură, supărare, habar n-am, nu, fiecare. Acum, duceți acest mesaj în contextul vieții voastre. Eu n-am de unde să știu dacă e vorba despre invidie, dacă e vorba despre furie, dacă e vorba despre orice altă energie joasă, da? Semnalele sunt foarte evidente. Asta este mesajul pentru voi. Și tu ai libertatea să decizi dacă mai vrei astfel de energie în viața ta sau nu. Da? Deci nimeni nu te poate scoate de acolo, tu ești singurul care poți să decizi, pentru că avem liberul arbitru. Vrei să rămâi în aceste, poate de ce nu, aici energia joasă este și victimismul. Fiecare dintre noi alegem să trăim ghidându-ne în viață, da? Sau luând viața prin propriul filtru, trecând prin filtrul nostru și decidem cum vrem să trăim. Vrei să trăiești înconjurat de persoane urâte, să zicem așa, sau cu energie de genul ăsta, care te incită și pe tine să fii la fel de, nu știu, furios sau victimă, sau decizi să îți recuperezi cu adevărat libertatea să trăiești precum sufletul tău probabil vrea să trăiască și tu nu-i dai voie pentru că te lași dus aici te lași ghidat de aceste energii. Mesajul este foarte, hai să spunem așa, focusat pe acest aspect. Pentru cei care vă regăsiți, bineînțeles, n-are cum să fie pentru toată lumea. Însă e ca și cum acceptați semnalele care vin către voi. Pentru că vi se arată că ori nu sunteți înconjurat de persoanele potrivite pentru voi, ori nu sunteți voi într-o energie care să vă facă viața mai frumoasă, îmi vine să zic. Da, foarte interesante mesaje. Hai să vedem mai departe ce alte mesaje mai avem pentru balanțe. Șase de monede. 6 de monede are următorul mesaj. Fiecare binecuvântare pe care o dai se va întoarce către tine. Ce înseamnă binecuvântare?
Dacă aici avem mesajul ăsta în care ne arată o energie joasă, o energie de, nu știu, cum am zis, ce-o fi, nu contează că este invidie, că este frustrare, că este ură și așa mai departe, furie. Aici, binecuvântare înseamnă să binecuvântăm absolut tot ce avem în viața noastră. Să punem energie pozitivă peste tot ceea ce pare negativ în viața noastră. Creierul uman are puterea să creadă mult mai mult. De aici vine, da? Aici avem un creier și o inimă în acest cerc. Creierul uman are puterea să ne inducă în eroare, să zicem așa, să creadă mai mult în ceea ce vede palpabil. De exemplu, dacă viața mea e plină de probleme, normal că eu n-am cum să nu observ că există problemele respective în viața mea. Însă inima noastră sau intuiția, dacă vrem să o luăm așa ca spirit, inima noastră este zona în care se află intuiția noastră. Inima noastră, sufletul, numiți-l cum vreți voi, are rolul de a ne conecta cu partea invizibilă a vieții, dacă vreți. Așadar, vizibilul poate este urât. Creierul meu tinde să mă ducă către a vedea doar acel urât în viața mea. Însă, sufletul meu știe că există altceva în afară de acel urât și încearcă, într-un fel sau altul, să ne smulgă din această realitate, inducându-ne acea licărire de speranță că putem să trecem peste ceea ce se întâmplă în realitate în viața noastră. Binecuvântarea despre care vorbește acest mesaj, binecuvântarea acestei realități pe care tu o vezi urâtă sau chiar este, de ce nu? În momentul în care începem să binecuvântăm, e ca și cum punem acea licărire de speranță, dar să nu rămână doar la nivel de speranță, pentru că aici este unde noi alegem să gândim pozitiv, să binecuvântăm chiar și răul sau urâtul pe care îl trăim, însă trebuie să facem ceva. Nu putem doar să rămânem. Știți, sunt foarte multe persoane care se duc la biserică, se roagă sau, mă rog, își fac meditațiile acasă, se roagă să îi se să iasă din situația în care se află persoana respectivă printr-o rugăciune, de exemplu, sau o meditație, însă stă așa cu mâinile în sân și așteaptă ca Dumnezeu să coboare din nori, da, din cer și să îi rezolve problema. Nu e despre asta. Responsabilitatea este a noastră, da? 6 de monede în tarotul universal este balanța. Este echilibrul. Tu trebuie să găsești echilibrul, binecuvântând inclusiv acele probleme pe care le ai. Pentru că de acolo, când tu alegi să ieși din această stare, viața ta va începe să se schimbe, viața ta va începe să se echilibreze. Însă, trebuie să faci ceva. Trebuie să începi să fii mai... ai libertatea să-ți dai voie. Este dreptul tău să alegi, să muncești, să ieși de acolo, de unde ești. De-aia avem liberul arbitru. Noi alegem cum vrem să ne trăim viața. Noi alegem să ne centrăm doar pe urât sau să ne centrăm doar pe pozitiv. Da, de foarte multe ori, multe persoane zic, da, dar știi că nu sunt bani sau că nu sunt nu știu ce, nu are nicio legătură cu banii. Vreau să ne înțelegem. E treaba voastră, dacă e credința voastră limitativă că trebuie să ai bani ca să-ți fie bine, este doar treaba ta. Punct. Nu voi spune mai mult de atât. Credințele tale limitative
sunt ale tale. Dacă le depășești, vei vedea cum, uite așa, printr-un miracol, vei vedea schimbări în viața ta. Fiecare binecuvântare pe care o dai se va întoarce către tine. Dacă ești înconjurat de persoane invidioase și tu le ții lângă tine, binecuvântează-te pe tine și ieși de acolo. N-ai ce să cauți lângă persoane de genul ăsta. Doar dacă tu alegi că ești ca ei. Acum, fiecare știe cum e. Spunem cine ești ca să știu... Nu, spunem cu cine umbli ca să știu cine ești. Cam asta era proverbul ăla românesc, da? 6 de monede este cartea dreptății, corectitudinii în primul rând în față de tine. Este cartea generozității, a echilibrului și a reciprocității. Când tu ai o relație reciprocă cu același gen de persoane sau, mă rog, tu te-ai schimbat sau ai devenit o persoană invidioasă pentru că ești într-un anturaj de persoane invidioase și rele, aici deja aici vă alimentați unul pe celălalt, ca să ne înțelegem. Nu este ok între voi. Însă aici se cere, într-un fel sau altul, mesajele sunt: primești o grămadă de semnale, într-atât încât să te facă să vezi că trebuie să ieși din aceste anturaje, dacă vorbim despre anturaje, sau trebuie să ieși din această energie negativă pe care poate credințele tale te fac să rămâi în ea și să nu mai crezi în nimic pozitiv în această viață. Primești semnale, uite-te după ele. Mie vine să-ți transmit un alt mesaj care spune așa: binecuvântează-ți viața, binecuvântează-te pe tine, binecuvântează-i pe ai tăi și implementează generozitatea, dar aceea corectă. Da? Pentru că generozitatea incorrectă este extrema cealaltă, în care dau, fără să mă uit cui dau, dacă merită să primească din partea mea și așa mai departe, și eu nu primesc nimic înapoi. Nu există reciprocitate. Da? Deci, să se înțeleagă, nu în extrem. Avem steaua, uite, acea licărire despre care vorbeam. Crede că vindecarea se va produce, indiferent ce se întâmplă în viața ta, indiferent că ai trecut prin tragedii, indiferent că ai fost bolnav, indiferent că ești bolnav în momentul de față. Aici e vorba despre credință. În ce crezi tu? Care sunt limitările tale? Nu pot să spun altceva. Este foarte clar. Sunt foarte clare mesajele unde vor să bată în cazul vostru. Cavalerul de bâte. Uneori trebuie să fii dispus să încalci puțin regulile. După ce reguli te ghidezi tu în această viață? Tu știi cel mai bine, eu habar n-am, eu încerc să fiu un canal de traducere a unor cărți, a unor energii. Care sunt credințele tale? Că nu poți? Că nu o să te vindeci? Ok, depinde de boala fiecăruia, depinde de ce se întâmplă în medicină, în România sau pe unde sunteți. Nu am de ce să intru în această arie, însă poate, da, într-adevăr, te lupți cu o boală incurabilă. Asta nu înseamnă că trebuie să mori acum în viață. Trăiește într-un mod liber, decide să trăiești liber de acele condiționări pe tragic și pe negativ, acceptă boala dacă nu se poate vindeca, da? Și trăiește-ți viața într-un mod echilibrat. Și binecuvântează-te și binecuvântează-ți viața și binecuvântează-ți familia. Ok. Ca să încalci regulile, este aici vorba despre a-ți încălca propriile tale reguli.
alea care te limitează, alea după care te-ai ghidat toată viața ta, că nu poți, că nu o să ai, că nu o să faci, că nu o să dregi. Tu știi, nu poți să zic mai mult de atât. La capătul cărților ai diavolul. Ia uite ce interesant, foarte, foarte interesant. Fii precaut cu cei care iau mai mult decât dau. Îți spune ceva acest mesaj? Poate e un alt semnal pentru tine. Ai prieteni, anturajele despre care vorbeam, care te lasă așa deoparte, nu te bagă în seamă. Aceste persoane asta are o cupă goală în mână aici, celelalte două persoane au cupele pline și stau de vorbă între ele și pe cealaltă o ignoră ca și cum nici nu o vede. Ești înconjurat de persoane de genul ăsta și tu încă stai în prezența lor, problema nu e la ele, ca să ne înțelegem. Nu e vorba să fii precaut, e vorba să ieși de acolo odată. Ieși, n-ai ce să cauți acolo. Nu pot să completez altceva. Mesajul este foarte, foarte, foarte clar. Hai să vedem. Îngerii iubirii. Sau poate tu te simți așa. Că poate nu ai anturaj așa, însă credințele tale limitative te fac să crezi că nimeni nu vrea să fie lângă tine, nimeni nu vrea să te bage în seamă, toată lumea te respinge. Gândește-te, meditează asupra acestui mesaj. Hai să vedem. Îngerii iubirii, ce mesaje mai au pentru balanță? Am luat cărțile invers. Sigur este ea. Izolare și chimie. La capătul cărților, flirt. Foarte interesant. Pentru cei care aveți o relație, persoana lângă care sunteți este persoana potrivită pentru voi. Poate acum sunteți, nu știu dacă neapărat la distanță, dar aici există trăiți fiecare în lumea voastră, îmi vine să spun. Tu cu gândurile tale, celălalt cu gândurile lui, sunteți deconectați într-un fel sau altul. Ce s-a întâmplat între voi de sunteți deconectați? Sunteți într-o relație cu cineva potrivit pentru voi, din câte se spune aici. Însă există o răceală, există fiecare stă în banca lui. Nu știu dacă e vorba că deja sau pentru unii dintre voi e posibil să dormiți chiar și în camere separate. Din partea uneia dintre voi există încă chimie, să zicem așa, acea atracție între voi doi. Însă alegeți să vă izolați, să nu spuneți. Există un fel de, nu știu dacă secretism, ci un fel de, nu știu, bătaie în retragere aici. Sau bătut în retragere, nu știu cum e corect spus. Faptul că avem aici la capătul cărților mesajul flirtului este îmi vine să te întreb, de fapt, când a fost ultima oară când ai încercat să te apropii de partenerul de viață, nu neapărat să flirtați așa ca la 15 ani, ci să încerci să te apropii de el cu o energie deschisă, o energie care să-l invite și pe celălalt să participe în ceea ce privește, bineînțeles, cuplul vostru, da? Relația voastră. Nu mă refer, du-te și invită-l să mănânci cu el. Nu. Nu știu, acea joacă. Ce contează că aveți 60 de ani, dragii mei? Că sunt unele persoane care zic, la vârsta mea mă mai duc eu să...
Dar de ce să nu te duci la partenerul de viață sau la partenera de viață și să îi spui niște cuvinte frumoase care îl, să o incite și pe ea, pe această persoană, să o incite să, nu știu, să participe, mai ales dacă aici vorbim despre persoane care sunt potrivite una pentru cealaltă, da? De ce? De ce să preferăm să stăm așa? Ok, dacă asta vă simțiți voi bine, să dormiți unul într-o cameră, unul într-o cameră, asta e altceva. Însă, relația voastră, chimia dintre voi trebuie întreținută într-un fel sau altul. Nu e vorba despre a vă izola și sufletește. Aici e vorba despre a te apropia din nou sufletește de partenerul de viață. E partenerul potrivit pentru tine. Ce vrea să însemne asta? E partenerul. Dragii mei, trebuie să învățăm o dată pentru totdeauna că cea mai bună lecție de viață sau de creștere personală o avem alături de un partener. Ok? Asta trebuie să înțelegem când vorbim despre relații. Indiferent că sunteți singuri sau nu sunteți singuri, dacă stați să vă puneți pe hârtie relațiile pe care le-ați avut, veți vedea cât de mult ați învățat sau cât de mult ați evoluat în această viață din prisma acelor relații sau acelor, nu știu, evenimente, da, experiențe pe care le-ați avut alături de altă persoană. Doar așa creștem sau nu doar așa, cel mai mult creștem așa. Pentru cei singuri, eu aici pot să spun că unii dintre voi sunteți într-un fel de șoarecele și pisica cu o persoană deja în prezent, în momentul de față, sau urmează să se întâmple. Așa că, ce am pe aici? O scamă portocalie, nu știu de unde a apărut. Probabil că unii dintre voi sunteți deja într-un fel de joc din asta. Dacă nu a apărut, pregătiți-vă că probabil o să apară. Este o poveste de acum ne incităm, acum ne îndepărtăm, acum îți arăt că îmi place, acum nu te mai bagă în seamă, deci aici ce vrei de fapt? Ce vrei de fapt? Aici o întrebare mare pentru tine. Îți place doar jocul? Vrei o relație sau nu? Aici se spune că este persoana pe care persoana potrivită pentru tine. Pentru unii dintre voi, această persoană este o persoană pe care o cunoașteți deja, dacă nu a apărut încă. Este o persoană pe care deja o cunoașteți. Aia e persoana potrivită pentru voi, cumva. Mie vine să spun că nu e momentul să te izolezi sau să fugi de persoana asta. E momentul să te hotărăști ce vrei. Vrei sau nu o relație? Pentru că ești singur. Întreabă-te, meditează, pentru că aici e vorba despre tine. Tu ai libertatea de decizie. Pentru că unii dintre voi poate sunteți invidioși pe alte persoane care au relații frumoase și sănătoase, însă voi fugiți când apare cineva potrivit pentru voi. Sau doar vă jucați, așa, de șoarecele și pisica. Da, foarte interesant. Mai departe, alte mesaje pentru voi. S-a întors, a nasărit, o carte care vorbea despre logotnică. Ia uite, corazonul. Avem inimioara aici. Iubire, o nouă iubire, o nouă relație pentru unii dintre voi sau renovarea relației pe care o aveți deja. Avem roata, finaluri și noi începuturi. Ceva trebuie să finalizeze în viața multora dintre voi și să o luați cumva de la capăt.
o nouă relație, o nouă viață, un nou început, o nouă etapă. Voi alegeți, aici e vorba despre tu ai libertatea de alegere. Foarte frumoasă etalarea voastră. Avem perla care vorbește despre ascuns. De ce te ascunzi? De ce ascunzi ce conții? De ce nu scoți din tine acel, mie îmi zic diamant, perlă, diamant, mi-e indiferent, e o piatră prețioasă. De ce nu scoți din tine ce e mai bun? De ce te centrezi doar pe urât, doar pe negativ, doar pe vai, vai, vai? De ce? Avem luna, ia uite ce interesant la capătul cărților. Cicluri și schimbări. Deci tu ești într-un moment al vieții tale, luna iunie, ca și cum ar fi momentul de restart. Reîncepem, se închide un ciclu, trebuie deschis altul. Un ciclu în care să existe un nou ciclu, o nouă viață în care să existe deschidere sufletească, să nu ne mai ascundem sentimentele, să nu ne mai ascundem după deget, să nu ne mai ascundem în spatele anturajelor, să ne deschidem către iubire, către partenerul de viață, către persoanele care intră în viața noastră și nu aduc acele energii negative despre care vorbeam. Da? Avem intuiție, fiecare dintre noi ne-am născut cu ea și știm cine merită să fie în viața noastră, ce gânduri merită să trăiască în noi, ce gânduri ne fac bine, ce gânduri ne aduc frumos în viață sau urât. Noi decidem să alegem absolut tot. Nu pot să spun altceva. Și asta este, cum spun, este un mesaj sprijinit și de experiențele mele de viață. Când ai focusul centrat doar pe negativ, nimic nu se va schimba, din contră, va fi din ce în ce mai complicat pentru tine. Când focusul tău și acțiunile tale, focusul și acțiunea este centrată pe nu pe a lupta cu problema, ci pe a o lăsa ducă-se și începi de la început. Am căzut, m-am ridicat, mă ridic și o iau de la început. Nu mai car după mine acele bagaje. Cam asta e ideea, dar trec la acțiune, nu stau să vină Doamne, Doamne, să mă ia așa de guler să mă scoate din problemă. Nu așa funcționează energiile. Meriți zahăr, nu sare. Asta deja am vorbit până acum, așadar pozitiv, introduc pozitivul în viața ta. Poți să manifesti toate dorințele sau îți poți manifesta toate dorințele. Atenție, multă lume nu înțelege manifestarea asta. Aici avem două adolescente care sunt întinse pe pat, așa cum vedem în filmele astea americane, da? Sunt aici ca și cum visează, vorbesc între ele despre cum vorbeam cu toții când eram adolescenți. Ne făceam planuri de viitor, eram siguri că o să putem să ajungem unde ne dorim și așa mai departe. În ce stadiu ești tu? Poți să-ți manifesti toate dorințele, însă în stadiul în care te văd aici pe negativ și pe invidie sau pe ură, frică, nu știu ce o fi, nu contează, cu diavolul ăla poate fi orice, ce crezi tu despre manifestare? Pentru că aici este unde se face diferența între o persoană care într-adevăr manifestă în viața ei și nu are legătură cu faptul că toți ne ducem doar în material. O să fiu fericit când o să am nu știu câte milioane de euro, o să fac nu știu ce când o să apară iubitul vieții mele sau iubita femeia vieții mele. O să fiu fericit când bla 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 bla. Ce crezi tu despre manifestare? Că stai așa, dacă stai doar și te gândești ca aceste două adolescente, da? Și nu treci la acțiune, ce crezi că vei manifesta în viața ta? Nimic, vei sta în continuare așa să visezi când o să fac, când o să am, când o să dreg, când o să apară, o să fiu puncte. Manifestarea este prost înțeleasă pentru că totul pleacă de la creier. În ce sens? Dacă eu gândesc
ce vreau în această viață. Nu poți să le manifesti pe toată data, trebuie să le iei pe rând, să fie foarte clar. Și în primul rând aș începe cu ceea ce văd aici. Dacă tu ești pe negativ sau ești în anturaje greșite și tu, având libertatea să decizi, nu decizi și nu ești de acolo, da? Poate îți dorești. Zici, aoleu, lasă că, nu știu, poate în sinea ta zici, lasă că Dumnezeu mă protejează, sunt multe persoane care gândesc așa, Dumnezeu mă protejează și nu trebuie să fiu eu cel care să le zic să iasă din viața mea sau nu știu, ceva de genul, fiecare cu balivernele lui. Ideea e aici, dacă tu nu pui piciorul în prag și nu treci la acțiune, să scoți persoanele astea din viața ta, pentru că se presupune că fiecare își plătește, nu știu, karma sau fiecare, nu are importanță ce frază folosești în legătură cu persoanele astea pe care tu ai puterea să le scoți din viața ta și stai și aștepți idealizând momentul sau încercând să vizualizezi când or să dispară persoanele astea din viața ta și tu stai pur și simplu cu mâinile în sân și nu faci nimic, nu e nicio decizie, probabil că vei ajunge așa o băbuță sau un moșuleț la vreo 90 de ani în care persoanele astea încă o să mai te facă, da? Ca să ne înțelegem. De ce? Să nu vrei să începi să schimbi situația acum, să manifesti altceva în viața ta, luând decizia să pui tu limite sau să-ți pui propriile tale limite, să-ți depășești tu acele limite. Da? Deci aici vorbim foarte profund. Cine știe să citească printre rânduri va înțelege. Cine nu, va rămâne așa să zică nu pot să manifest pentru că nu am aia, nu am aia, nu am aia. Na, e alegerea ta. Nu, să nu ai niciodată dubii asupra valorii tale. Nu te subestima niciodată. Întreabă-te de ce nu crezi în tine, de ce te subestimezi, de ce te vezi mereu mai greșit, de ce te vezi mereu mai, nu știu, de ce nu te vezi capabil să faci și anumite lucruri. Care e motivul? Din nou putem să mergem la credințele tale. Cum ți se pare acest final? Cum ți se pare acest final fericit? Aici un final fericit, însă o persoană furioasă. Gândește-te, nu știu. Indiferent că ai o boală sau indiferent că ai probleme în momentul de față în viața ta, cum ar fi dacă, nu știu, imaginează-ți ceva tragic care te înfurie. Ți-ar plăcea să se termine viața ta acum, în momentul ăsta? Nu cred. Dacă am avea puterea să alegem și să zicem mâine vreau să se termine viața mea, inconștient, sau dacă am medita un pic, nu ne-ar plăcea. Nu ne-am dorit cu adevărat să se termine viața noastră. Așadar, de ce? De ce să fii în continuare? De ce să alegi în continuare să trăiești în energii joase? De ce să alegi în continuare să trăiești ca o victimă? De ce să alegi în continuare să trăiești printre persoane care nu-ți vor binele? De ce să alegi să trăiești în continuare lângă persoane care te duc numai la rău, de exemplu? Poate ai prieteni sau anturaje care te fac să îți distrugi viața în loc să ți-o faci frumoasă. De ce să alegi să stai condiționat de propriile tale limitări? De ce? E ca și cum e inuman aici și această persoană îmi dă senzația că zice e inuman să se întâmple așa ceva.
Și atunci eu transmit acest mesaj inuman pentru tine, să accepti toate aceste lucruri. De ce să nu te înfurii? Nu cu Dumnezeu, nu cu viața, ci cu tine, cu propriile tale alegeri, cu propriile tale limitări. Ca să ce? Ca să găsești acea putere în tine să schimbi lucrurile, să pui final, să pui final la tot ceea ce nu e ok pentru tine, să finalizezi și să o iei de la zero, scoțând din tine această perlă, această piatră prețioasă care ești. Și să-ți manifesti toate dorințele. Ce vrei să spun mai mult? Meriți o viață frumoasă. Tu alegi dacă vrei să o ai sau nu. Da, nu mai am altceva pentru voi. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.